Salut! Și acum că tot vin sărbătorile pascale, vom vopsi niște ouă cu cauciuc lichid și vom face ouă cauciucate pentru un Paște elastic. Aici avem cauciuc lichid roșu. Vom introduce un ou. Atenție, este în termenul de garanție, da? Uitați ce frumos se vopsește. Îl scurgem puțin. Ce culoare are? Vom folosi celelalte ouă pe care le-am vopsit mai de mult să se usuce. Pe gri, roșu și alb. Uitați cum arată colorate. Acum să spargem unul, să testăm, să vedem dacă ține în interior, ouăle fiind crude. Am reușit să-l sparg. Uitați. Observați cât de elastic este, da? Nu crapă. Acum vom tăia ca să vedem. Și ce avem noi aici? Ou albușul de ou, pentru că v-am spus că oul era crud. Și îl vom pune într-o cutiuță. Foarte elastic. A ținut ouul în interior. Se păstrează foarte bine. Dacă scoatem coaja și o curățăm, uitați cum a rămas cauciucul lichid de pe ou. Uitați cât de elastic este și cum nu crapă. Vă doresc un Paște cauciucat fericit!